Începem ziua în forță cu o cafea și ne punem pe editat, eu și asistenta mea blănoasă, care era puțin nedumerită de ce se întâmpla pe ecran. Luăm vibe-ul bun și ne pregătim de mers la muncă. Bineînțeles, nicio zi fără CPF-ul de la Altruist. Am observat că telul meu arată mai ok astăzi și eram tare happy. Trecem repede și la sprâncene. Foarte rezistent gelul ăsta, chiar îl recomand. Mascara de la Maybelline. Se observă o diferență mare de la un ochi la celălalt. Nelipsita vaselină în sezonul ăsta și să trecem la mirosul zilei. Padimisul de la Victoria și parfumul Scandal și suntem gata de plecare. După muncă am mers în magazinul DM și am fost plăcut surprinsă de cât de pline erau rafturile. Și am reușit să fac câteva cumpărături. Am ajuns acasă și am băgat o tură de închise la spălat și cum omul când se plictisește își găsește treabă, m-am pus să eliberez din dulapuri. Am găsit o trusă luată din Lidl acum vreo 2 ani și m-a luat o nostalgie. Dacă ești la început și vrei să pictezi, chiar o recomand. Are de toate, de la creioane la acuarele. Ca să continuăm seara mai trist, am despodopit bradul. Apoi am dat comandă de pizza și ne-am uitat la serial. Cam atât. Pa!